Pace-vă, Shalom. Domnul Iisus să vă binecuvânteze pe toți care veți urmări acest videoclip. Știați că versetul pe care creștinătatea își bazează formula de botez, Matei 28 cu versetul 19, unde spune: mergeți și botezați în numele Tatălui, al Fiului și a Duhului Sfânt, este un verset falsificat, interpolat, adăugat Bibliei de către Biserica Catolică. În manuscrisele originale era scris entonomati mu, mergeți și botezați în lăuntrul numelui meu. Așa a spus Domnul nostru Iisus Hristos. Iar apostolii au botezat în numele Domnului Iisus Hristos. Nu găsim niciun formulă de botez practicată de către apostoli în formula trinitară în numele Tatălui, al Fiului și a Duhului Sfânt. Nu se găsește nicăieri în Biblie. Toți apostolii, toți ucenicii au fost botezați în numele Domnului Iisus Hristos. Fapte 2 cu 38, fapte 8 cu 16, fapte 10 cu 48, fapte 19 cu 5. Aici găsim practica apostolică a botezului în numele Domnului Iisus Hristos. Fiți binecuvântați cu toții și botezați-vă cum este scris în Biblie, nu cum a fost adăugat de către Biserica Catolică. Numai bine, sănătate tuturor!